Avem o nouă achiziție în casa noastră. De mult ne doream o masă aici în living jos. Am fost mai devreme să o vedem și am uitat să filmez. Am fost împreună cu Alicia și cu Adi, am văzut-o, am ales-o. A fost Adi de a cumpăra și scaunele de la Jisc. Iar masa este de la Haro sau H.ro, nu știu exact cum se numește magazinul acesta. Și acum o să ne apucăm să montăm scaunele. Pare mișto. Și de asta se vede ceva ciudat aici. O fi de la cum a fost împachetat, cum or fi stat picioarele băgate așa în cutia aia. Vezi? Uite, pe camera se vede mai rău. Tafi, dă-te jos. Mamă, sper să nu facă Tafi cu gheruțele. Da, sunt mișto că se și învârt așa. Bună dimineața! A venit și Alicia să ne ajute la montat scaune. Nici măcar nu am schimbat. De pijama. Ia ce pijama ai pe tine? O ai pe aia cu Crăciun? Oh, ce drăguță e. Și Tafi ți-a pus și fustiță, da. Și Tafi e îmbrăcată și acolo păzește scaunul. Cred că și lui Tafi îi plac scaunele astea noi, mami. Că ar vrea să doarmă în ele, nu crezi? Că ar vrea să se cuibărească un pic? Aseară n-am mai montat toate scaunele, că am vrut să ne ajute și Alicia la două dintre ele. Îmi place să participe la chestii de-astea de făcut în familie. Deci ne-am gândit bine să oprim două scaune, să ne ajuți. Ia să vedem, unde îl pui pe ăla? Două le montez eu? Da, cu tati. Ia, unde pui piciorul ăla? Ai nu rău. Uite că a întors tati. Ce faci, Tafi? Te împrietenești cu Nati? Cred că putem să lăsăm acolo. Da. Că te vede și de acolo aici pe geam. Da. Și să punem bradul aici. Și să punem bradul aici? La perdea. Da, să vedem, probăm cu bradul. S-ar putea să fie cam în drum bradul, că e destul de... Da, și masa o să fie în drum, așa este. S-ar putea să fie mai bine așa în cețucă și dăm bradul mai așa mai în geam și facem și decor așa pe la geam pe acolo. Păi crezi că ne lasă Tafi să avem decor la geam anul ăsta? Dacă e bradul acolo și închide mai mult spațiu, poate nu se mai urcă. Da, asta înseamnă că luăm toată vederea de la geam și lumină și tot. Adică eu l-aș pune fix aici la perdea, cum zice Alicia. Nu l-aș pune mai încoace în mijlocul geamului. Eu am idei mai Dacă bune. dăm televizorul încolo așa. Să mutăm televizorul și să băgăm bradul aici. Da. Și dăm televizorul pe ne permite, dăm maxim partea asta aici așa. Dar mi-aduc aminte că am încercat și anul trecut chestia asta și că n-a fost ok. Da, nu știu, ne gândim. Tu ce zici, mami? Crezi că e o idee bună? Nu, eu zic să lăsăm masa aici. Și să Punem bradul aici? Ori. Da, mă, o să rămână un culoar mai mic aici de intrare, aia e. Ori aici. Pe perioada... Ori aici să-l punem. Da, Unde e subesele. da. Ori aici la perdea. Să fie un pic în duc. Hai că asta vedem atunci pe 6 decembrie când facem bradul. Alegeți. Îl montăm, îl desfacem și până îl împodobim îl mutăm de colo-colo. Fiecare de unul. Eu de astea două și tu ce de... Stai să scoată tati tot din cutia aia și tati ne pui și nouă cutia după aici în mijloc. Ia vină, mami. Ce să faci? Ce desene vrei? Ce să faci, mă, pe aici? Pe oriunde vrei tu. Colorează, desenează, fă ce vrei tu. Păi și tu să te... Din o carte a fost odată, ca niciodată, o căsuță
cu 2 copii sau chiar un copil. O mămică, un tătic, o grădină, aveau și un cățeluș, o chema Tafi, făcea multe prostioare, bea cafea, te urca în canapea, dar totuși toată lumea o iubea, mai ales familia. Toată lumea era mulțumită de ea, mai ales că uneori făcea lucruri bune. Sfârșit! Ce frumos, mami! Ai văzut o poveste despre tine. Tafi, ce faci acolo, Tafi? Tafi, ești de Mi-au acolo. luat S-a băgat sub scaun, Tafi. un cățel, păpușa, distus, S-a băgat sub scaun. S-a băgat cu totul. dar rupt doar puțin. Și S-a scuzese acolo de cum stătea. O să mutăm biroul acum că nu mai avem unde să-l mai ținem. De fapt asta a fost ideea cu masa și cu scaunele. Pe lângă că e foarte bună de sărbători, de anumite ocazii să o avem și noi aici în living, că nu aveam nicio masă. Să și lucreze Adi la ea pentru că sunt scaunele mai confortabile și biroul să-l mutăm acum, îl ducem în capătul scărilor sus acolo. Sper să dea bine. Am mai încercat noi odată să-l mutăm acolo ca să lucreze Adi acolo, dar n-a fost o idee bună pentru că era gălăgie, Alice era mai mică și după aia a apărut și Tafi și era gălăgie și pe etaj și pe parter. El practic era între etaj și parter și noi nu puteam să facem gălăgie nici sus, nici jos, că ne auzea. mami, Da, mami? am o problemă. Ce problemă? Partea asta de la cutie Da? te dă în interior și nu reușesc să o lipesc cu scoci. Hai că o să te ajut eu să o lipești cu scoci să stea, să nu mai se bage în interior. Găsim o soluție. Da, aici o să lăsăm pentru moment. O să punem decorațiuni de Crăciun acum și o să-l mai folosesc eu din când în când pentru editare. Că și așa n-am un birou anume, un loc anume unde să stau să editez. Ce faci, mami, aici? Ai nevoie de ajutor? Ce faci? Căpșunică. Căpșunică? Și niciuna. Ia, hai să încercăm să vedem. Eu mă pricep. Una corectă? Da, pe asta ce are? Ce are aia? Mi se pare frumoasă. Prea multe. Prea multe? Păi, unele au mai multe, unele au mai puține. Ia, încerc și eu. Deci, uite, fac din una de atât de aici. Că nici eu nu mă pricep mai bine, să știi. Uite, aș face așa un pic mai rotund partea de sus acolo și aș face frunzulițele mai aici. Și apoi, nu știu, să o facem așa cu punctulețe. Eu folosesc portocaliu. Ah, da, da, bravo, stai că eu nu văd bine, mama. Da, e mai bine cum ai făcut-o. Vezi? Deci, la toate pe care le-ai făcut, le mai facem așa un pic, în parte. Da, ziceam ca o inimioară aproape. Da? Și aici le faci codița cu verde. Asta, știi că sunt unele mai mari, mai mici, mai forme diferite, că nu sunt toate căpșunile perfecte. Ia, eu cred că faci mai frumos. Ia la mama. Hai, mă duc să editez și eu un picuț, da? Bravo, îmi place ce faci acolo. Cine este tare foarte mândru de tine? Momentan o să lăsăm masa aici unde a fost și biroul și de sărbători o să o mutăm probabil în partea aia la geam unde spuneam aseară, sau poate o lăsăm totuși acolo și punem bradul pe partea asta în locul plantei. Dar nu știu cât spațiu mai rămâne de trecere, că și bradul e destul de voluminos. Au rămas doar 3 scaune pentru că unul a avut defect, o să inserez o poză să vedeți. Și s-a dus Adi acum să-l schimbe. Mi-a plăcut foarte mult scaunele, minusul lor ar fi nu au picioarele egale sau nu știu ce se întâmplă, dar se tot mișcă așa, se bălângăne, nu mai știu care. Și ăsta. Unul singur stă cum trebuie, în rest toate se bălângăne. Masa, mi se pare că a fost o afacere super bună. Are într-adevăr 2 chestii pe undeva aici. Un mic defect. Și mai are 2 zgârieturi, dar nu le mai văd acum. Nu mai știu exact pe ce parte erau. Aici una. Și mai era una undeva și mai subțirică aici.
dar am zis că le putem corecta cu marker din acela special pentru mobilă. Iar pentru aceste mici zgârieturi ni s-a făcut discount de 20%, plus că oricum ea nu era foarte scumpă. Deci am dat 600 de lei pe masă, scaunele au fost mai scumpe pentru că a ieșit undeva la 320 de lei un scaun, dacă mi-aduc bine aminte. Tot așa, au avut o reducere cei de la JISC, în mod normal e 350 de lei un scaun din acesta. Dar masa chiar mi se pare că a fost un super preț. Văzuse Adi alta și o comandase de pe un site, nu mai mi-aduc aminte ce site. Vorbise cu ei înainte și le-a spus că ar vrea să se livreze în prima săptămână, cel târziu în prima săptămână din decembrie și au spus că da, apoi a plasat comanda, a făcut și plata chiar și era o masă foarte scumpă. Undeva la 2000 de lei doar masa. Mie mi s-a părut chiar exagerat de scumpă, de asta mi se pare foarte ieftină asta, adică chiar mi se pare super ok la preț. Și apoi după ce a plasat comanda și a făcut și plata, a primit de mesaj că de fapt nu o au pe stoc și ne-a stat puțin inima. Și ne-a stat puțin inima că ne-am gândit că nu cunoaștem site-ul respectiv. Bine, Adi s-a uitat un pic așa pe recenzii și a căutat puțin despre site, dar totuși i-am spus, cred că te-ai grăbit să faci și plata și comanda pe totuși un produs scumpicel. Și am stat așa cu emoții până am văzut că au intrat banii înapoi în cont. Dacă ei au spus că nu se mai poate livra până prin ianuarie pe undeva și noi chiar ne doream să o avem acum de sărbători, Adi le-a zis clar că anulează comanda și că vrea banii înapoi ca să căutăm o altă masă. Mie chiar îmi place, mi se pare o mărime potrivită, cel puțin pentru noi este super suficient. Când o să avem musafiri, vedem. Adi își dorea mai mult extensibilă, aceea mai scumpă era extensibilă într-adevăr, dar nu știu cât ne-ar trebui extensibilă și dacă ar fi meritată diferența asta, pentru că nu suntem genul să mai facem cum făceau părinții noștri cândva acasă de sărbători și întindeau masă mare și nu mai suntem genul și dacă ne întâlnim mulți deodată, comandăm și mâncăm fiecare pe unde apucă, nu stăm să ne mai punem efectiv la masă. Dar de sărbători, măcar pentru noi, am zis că e drăguț. Noi oricum în fiecare an, nu mi-aduc aminte dacă anul trecut am filmat și am pus un vlog, dar noi în fiecare an aveam masă aici, o masă de exterior din aceasta pliabilă, o luam, o puneam aici, puneam față de masă, o aranjam frumos, cu lumânări, cu tot ce trebuie și în zilele acelea de sărbători, când oricum este și Adi liber, băgam birou, îl băgam în dressing, acolo e dressing, apropo, și luam de fiecare dată masa aici, micul dejun sau seara și mai puneam colinde pe televizor cu un șemineu așa ca imagine. Mi-am dorit eu cândva și un șemineu să-l luăm aici, dar nu mi se pare că se mai încadrează în peisaj, nu prea mai am unde să-l pun și plus că îmi place șemineu, dar îmi place iarna. Ce fac vara cu el? Mi se pare că vara chiar nu se mai încadrează deloc în designul living-ului și mi se pare în plus, efectiv, vara, iar pentru iarnă doar, de fapt nici nu e pentru toată iarna, e fix pentru perioada aia de sărbători, că atunci ți-e drag de atmosfera aia cu șemineu și așa mai departe. Am zis că nu are sens să mai luăm. Ar fi fost o variantă să-l punem acolo în locul acelui dulap, dar am preferat totuși dulapul pentru că mai și depozitezi una alta în el, adică este și folositor, nu doar de design. Cam astea fiind spuse, cred că ăsta este vlogul, nu știu al câtelea vlogmas va fi. Eu am început să filmez mai multe vloguri deodată și editez mai multe deodată, am mai spus și în altul vlog. În momentul de față filmez 3 sau 4, 2 deschise acum în proiecte și editez. Așa că habar n-am în ce ordine vor fi, în ce ordine vor intra. Cert este că vreau să-mi fac din timp pentru vlogmas și poate reușesc anul ăsta, pentru că anul trecut nu am reușit, să postez zi de zi. Sper să-mi iasă. Deci, acestea fiind spuse, ne vedem în vlogmas următor. Pa, pa!